Bun găsit la prima ediție a emisiunii Poveștile Sport.ro, unde săptămână de săptămână vă prezentăm un capitol interesant din viața unui mare campion al României. Astăzi avem un invitat, o invitată cu totul și cu totul specială, o mare gimnastă a României care a scris istorie în multe săli de pe toate meridianele. Este de 5 ori campioană mondială, a câștigat un titlu olimpic, dar prin toată cariera ei a devenit un model pentru toate fetițele care vor să se apuce de un sport greu, un sport în care ai nevoie de tehnicitate, de rezistență, dar și de foarte multă grație, de mii de repetări, dar să și reziști atunci când este vorba despre șocurile de la aterizare. Îi spun în această zi bună ziua Andrei Răducan, căruia îi mulțumesc foarte mult pentru că a acceptat invitația mea. Să rămână, Andreea. Bine te-am găsit, Andru, mă bucur tare mult să te întâlnesc. Aici la Poveștile Sport.ro vom avea și două rubrici speciale. Mai spre mijlocul emisiunii, Andreea va fi provocată să răspundă la ruleta întrebărilor în doar 8 minute sau chiar mai puțin. Va extrage dintr-un bol câteva întrebări și suntem siguri că va avea câteva răspunsuri foarte, foarte interesante, dar vom face și o incursiune în cariera ei atunci când pe acest wall vor rula câteva imagini sugestive pentru o carieră prodigioasă, una în care imnul României a cântat, a răsunat de foarte multe ori. Andreea, îți mulțumesc din nou că ai venit aici la Poveștile Sport.ro, o emisiune unde trecem în revistă cariera pe repede înainte a marilor sportivi ai României. Am aici, să știi, și cartea ta pe care mi-ai dăruit-o atunci când s-a lansat și citeam la un moment dat în ea că încă mai ai acel Ford pe care l-ai primit la Sydney 2000. Acum, astăzi n-ai venit cu acel Ford spre emisiunea noastră, nu? Așa este. Îți mulțumesc și eu încă o dată pentru invitație și mă bucur că așa în această primă ediție împărțim cumva emoțiile acestui nou început. Este foarte adevărat, sunt multe amintiri și în momentul în care ne întâlnim de fiecare dată mi-aduc aminte cumva, tu fiind cumva parte din acei jurnaliști care poate mi-au adresat primele întrebări când eram mai puțin cunoscută de oameni și iată că după deja atâta amar de vreme reușim să ne întâlnim și avem, slavă Domnului, despre ce povesti. Drept este, acea mașină despre care tu povestești a fost, de fapt, ambele mașini, este vorba despre un Ford Mondeo și un Ford Ka, au fost premii obținute de fiecare sportiv medaliat cu aur la Jocurile Olimpice de la Sydney. Pentru medalia individuală un Ford Mondeo, pentru medalia de aur pe echipe un Ford Ka. Evident, eu, păstrând în suflet, cu bune și cu rele, acea participare la Jocurile Olimpice de la Sydney, am păstrat ambele mașini până în zi de astăzi. Sunt chiar funcționale, doar că în acest moment mi-am dorit să le refac cumva, să le recondiționez, pentru că am în plan un proiect la care sunt convinsă că vor fi așezate pe locul pe care îl merită și cu toții ne vom aduce aminte despre emoția frumoasă că atunci când vedeau pe stradă o mașină inscripționată cu numele și cu sigla Jocurilor Olimpice, numele campionului, sigla Jocurilor Olimpice și de asemenea forma medaliei, era cumva un motiv de bucurie și de mândrie. Ce te-a întrebat primul polițist care te-a oprit pe stradă? Să știi că oamenii erau și polițiștii erau foarte drăguți în general. Cred că la prima dată când am fost atenționată, nu-mi dau seama dacă neapărat eram pasibilă de o amendă, dar am primit un avertisment. Oamenii, în general, după ce lăsam geamul jos, bună ziua, campioana noastră! Erau foarte drăguți și mesajul, dialogul cu ei era întotdeauna unul foarte plăcut, dar și cu oamenii care poate, chiar povesteam cu cineva când am venit în București, neexistând diverse aplicații prin care să poți ajunge într-un loc pe care nu-l cunoști, era și pentru mine un oraș nou, Bucureștiul, în anul 2003. Evident că încercam să ajung, să-mi rezolv un contract, să plătesc o chitanță, ca fiecare om nou venit aici și cu mașina și cu cea mică și cu cea mare, mai primeam claxoane cu număr de provincie, ia-o la stânga, ia-o la dreapta, oamenii înconjurau până veneau lângă noi și își dădeau seama că de fapt descoperă un sportiv pe care îl cunosc, un campion, și atunci era un salut plin de respect și asta cred că este cel mai important, dialogul pe care îl avem și aprecierea oamenilor care ne-au susținut în competiții. Respectul ai simțit mult mai mult și după ce te-ai retras din activitate, pentru că povesteai și aici, în cartea ta, reversul medaliei, despre o nouă etapă din carieră, cea de după ce te-ai lăsat în 2002 de gimnastică. Practic, ai început să descoperi
noi secvențe din filmul vieții. Să mergi cu metroul, să-ți conduci mașina, să-ți cumperi o pâine, să îți reîntâlnești prieteni pe care nu i-ai mai văzut de foarte mult timp. Povesteai și în această carte că Deva a fost, spui tu, trambolina spre nemurire. De ce ai pus această etichetă frumoasă și misterioasă în același timp? Pentru că, în primul rând, locul acesta, Centrul Olimpic de la Deva, era pentru fiecare dintre noi o șansă de a realiza cu adevărat ceva în viață. Mă gândeam la Centrul de la Deva când eram copil acasă la Olimpiada, priveam Olimpiada de la Barcelona din 92, aveam 9 ani și mă gândeam la momentul respectiv, oare ce au, urmărind competițiile fetelor la momentul acela, al Laviniei Miloșovici, al Ginei Cogean, oare ce au fetele astea în plus de pot executa elemente cu o dificultate atât de mare și eu, dacă aș ajunge la Deva, aș putea să fac oare același lucru? Și cumva simțeam că dacă aș ajunge acolo, muncitoare, cu cât talent mi-a dat Dumnezeu, așa cum sunt, poate că cine știe, voi reuși și eu să obțin niște performanțe de care să mă pot bucura. Cumva, când am ajuns acolo, nu însemna că era o garanție a faptului că ești deja campion mondial sau campion olimpic. Nu pleci niciodată la niciun concurs cu medalia în buzunar. Trebuie să lupți pentru fiecare titlu. Și cumva am spus că cu atâta înțelepciune cât eram în stare, mă gândeam că dacă am ajuns aici, merită să valorific această șansă la maximum. Ai pronunțat cuvântul talent în discursul tău. Cât este nevoie să ai talent și cât este nevoie de muncă? Sau apare la un moment dat acea stare a unui sportiv atunci când îi transmite antrenorul că are talent o senzație că nu mai trebuie să se pregătească la un nivel maxim? Nici nu știu dacă trebuie să-ți spună antrenorul, dar probabil că ai acea impresie că oricum, în momentul în care trebuie să faci deverificare, cum se întâmplă la noi, antrenorul ridică mâna, tu trebuie să urci pe aparat în cele 30 de secunde cât ai la dispoziție și te gândești că dacă a mers o dată și dacă mai mergi la verificarea următoare, făcând evident din talent, căci un sportiv talentat, când vorbim de așa finețe, clar se evidențiază față de unul care muncește acolo și încearcă și el cumva să-și aducă aportul suplinind poate o oarecare lipsă de talent prin foarte multă muncă. Însă este destul de, aș spune chiar vicleană această situație, înșelătoare, poate e cuvântul mai potrivit, pentru că știi cum e vorba românească, ulciorul nu merge de multe ori la apă și poate să iasă o dată, de 2 ori, de 3 ori, însă fără o pregătire susținută, un efort continuu și concentrat, focusat la ceea ce ai tu de făcut, șansele ca de fiecare dată să-ți iasă și în competițiile de mare anvergură, unde presiunea știi că este fantastică și că de evoluția ta depinde clasarea echipei, s-ar putea ca lucrurile să nu mai iasă la fel de bine și important e să fii foarte bine pregătit. Asta ca o scurtă paralelă. Primeam de curând întrebarea: cum ai reușit tu la Jocurile Olimpice de la Sydney cu calul de sărituri fixat mai jos decât cum ar fi fost corect, cu 5 cm și totuși o grămadă de sportive au ratat, unele poate s-au accidentat și tu ai reușit să-ți faci integralul, mai ales săritura, mai ales că erai în grupa care a început la sărituri și totuși nu ai ratat. De aici reiese cât de bine eram pregătită, probabil că și la 2 dimineața, dacă mă trezea cineva și trebuia să urc pe aparat, bănuiesc că după o scurtă încălzire eram în stare să-mi fac integralele. Tu ai simțit acolo că nu era reglată la înălțimea care trebuia și a dat seama o rusoică, nu? Sau cine a identificat da, o sportivă din America, Ellis Ray. Cred că au fost sigur mai multe sportive care au semnalat. Eu am fost printre ele și le-am spus antrenorilor că mi se pare că execut săritura în mod diferit, vin foarte de sus pe cal față de intrarea razantă de care aveam nevoie să intru în săritură. Evident că nu era momentul să ne lamentăm acolo, începeau Jocurile Olimpice, cea mai importantă finală, cea de individual compus, unde să mă duc să-i spun, știți, calul nu e așezat bine, ceva nu este în regulă, nimeni nu-și putea imagina că la o competiție atât de importantă poți să faci o astfel de greșeală, care nu vorbim că trebuie să tragem pe cineva la răspundere, ci ne gândim la faptul că este foarte periculos. Șansa să te accidentezi este foarte mare și au și fost câteva sportive care au avut niște căzături de-a dreptul spectaculoase. Slavă Domnului că nimeni nu s-a accidentat atât de rău încât să nu-și poată continua concursul. Ba mai mult, organizatorii au recunoscut și ulterior sportivele care au ratat, dar care și-au dorit, au putut să-și facă săritura. Eu am considerat că m-am adunat suficient de bine să fac chiar și în condițiile date și să-mi fac 2 sărituri bune.
două seturi bune. Vom reveni puțin mai târziu și la momentul Sydney 2000, o ediție în care România a impresionat la mai multe sporturi, nu la gimnastică. Vom vorbi și despre Andreea din postura de mămică, pentru că o așteaptă acasă doi copilași senzaționali, dar Andreea ne va povesti aici la poveștile sport.ro și câteva episoade haioase pe care le-a trăit mult timp în turnul de fildeș, dacă putem să-i spunem așa, de la Deva. Pentru că știm foarte bine, alimentația era foarte strictă, însă gimnastele Andreea și colegele ei mereu mizau pe inventivitate atunci când trebuiau să meargă la un magazin să-și ia ceva dulce sau să coboare de la un etaj superior. Ai mai face și acum același lucru? Să știi că n-am fost neapărat, am complotat și eu cu celelalte colege, dar nefiind o sportivă cu foarte bună forță în brațe, mai ales că acolo trebuia să urci pe frânghie sau pe cearșaf, în condițiile în care mai ai și un rucsac plin. Voi erați ca o echipă de comando, nu? Absolut, nu acționa așa fiecare de capul ei. Suntem echipă până la capăt, și în sala de antrenament și în afara ei. Și nu aveați telefoane, nu aveați căști ca să vă transmiteți informații în acea perioadă? Prea puțin foloseam telefoanele la acel moment și oricum nu erau atât de performante cum sunt cele de astăzi, ca să avem diverse aplicații și cine știe să se ridice dulciurile singure până la fereastră, glumesc. Dar găseam soluții. Într-adevăr, așa cum ai spus, până la urmă am dovedit că suntem niște oameni creativi în orice condiții. Ți-ai fi imaginat să fii sportivă astăzi, într-o vreme în care sunt nenumărate tentații, pentru că există nenumărați foști sportivi care spun că mai intră în vestiare la fotbal sau la basket sau la handbal și îi văd pe actualii sportivi că înainte de meci cu câteva ore sau după își deschid imediat telefonul, își frunzăresc smartphone-ul și vorbesc cu prieteni. Apare totuși acea provocare care îți abate puțin atenția de la concurs. Așa este. Exact cum ai spus și ai subliniat foarte bine, provocările sunt foarte mari astăzi și de la a începe o carieră sportivă, dar și de a te menține într-un nivel înalt de pregătire, care e suficient de solicitant și atunci timpul pe care îl ai la dispoziție liber, să-l petreci, nu știu, cu prietenii sau să stai pe telefon, pe diverse aplicații, este mult mai puțin. Motiv pentru care, da, asta spun, ține foarte mult de cât de disciplinat ești și asta este una dintre primele calități pe care le dezvoltăm ca gimnaste. Asculți antrenorul, ești într-un grup, ai grijă ce se întâmplă și cu celelalte colege. Odată de disciplină, odată de cât de mult îți place ceea ce faci, cât ești de conștient de șansa pe care o ai, dacă ai ajuns până la un nivel, să nu dai cu piciorul și să începi să te culci pe ureche, cum spunem noi, motiv pentru care cred că sportivii echilibrați, cei care iubesc cu adevărat o carieră sportivă și o îmbrățișează, o carieră de înaltă performanță, doar aceia vor avea șanse să ajungă să și obțină medalii la competițiile mari. Pentru că trăgeam cu ochiul la wall-ul de lângă noi și colegul nostru, producătorul Sebi, ne-a încropit un filmuleț cu imagini sugestive și din cariera ta și de după. O să te rog în timp ce discutăm să îți arunci privirea spre aceste poze și să-ți alegi un moment și să ni-l istorisești în câteva cuvinte. Am văzut și o imagine alături de Daniela Druncea, cea care a făcut gimnastică, apoi a făcut carieră în canotaj, o trecere care pe mulți i-a surprins. Ea a devenit cârmăcița echipajului de 8+1, iată, de la gimnastică într-un sport nautic. Nu e greu, este foarte, foarte greu. Însă îmi spuneau fetele de la canotaj că în sfârșit și-au găsit o cârmăciță care să aibă și o tehnică necesară și o greutate care să le ajute. Știi că povestesc destul de des și poate am mai discutat despre lucrul acesta. Mi-ar plăcea foarte mult ca fiecare dintre sportivele care au practicat gimnastică, dar care nu au ajuns poate să obțină medalii la Jocurile Olimpice sau la un campionat mondial, să privească cu recunoștință tocmai din acest motiv. Faptul că nimic din ceea ce înveți în gimnastică și probabil că în sport în general nu e de prisos. Cu siguranță mai devreme sau mai târziu toate acele experiențe îți vor fi de ajutor dacă știi să le valorifici și dacă ești conștient de ele. Asta cred că s-a întâmplat și în cazul Danei, odată în plus pentru faptul că a fost foarte muncitoare și o sportivă bună. Poate că n-a avut șansă, n-a fost destinul ei, să spunem, să obțină medalii în concursurile de gimnastică, dar cu tot ceea ce a învățat mai bun în gimnastică și cu această motivație, perseverență,
lucru în echipă, căci degeaba gimnastica este un sport individual, însă știți foarte bine că noi suntem recunoscuți sau am fost recunoscuți peste tot în lume ca o forță în gimnastică datorită, în primul rând, concursurilor pe echipe și medaliilor obținute pe echipe, după care, sigur, individual. Așa încât m-am bucurat foarte tare pentru ea și pentru faptul că a avut curajul să o ia pe un alt drum, da? Să încerce o altă disciplină sportivă. Vorbește de gimnastică și ca un sport de echipă. Voi la Sydney 2000 ați reușit să le enervați pe rusoaice. Dacă nu mă înșel, România nu mai câștigase din 1984 de la Los Angeles medalia de aur pe echipe. Așa atunci este. Una dintre vedetele lor era Svetlana Horchina, o apropiată acum a lui Vladimir Putin, o sportivă cu un capital de imagine imens, îl are și acum, însă era și foarte, foarte vocală. Atunci tu povestești în cartea ta, în reversul medaliei, că Bol borosea ceva după ce și-a dat seama că Rusia a picat pe locul 2. Cum era ea? Cum o percepeai pe ea? Puțin arogantă, puțin, nu știu, care era senzația? Pentru că din afară părea că este o tipă cu o personalitate puternică, conștientă de valoarea sa, însă puțin cu nasul pe sus. Da. Îți imaginezi că și pentru mine, mai ales primul contact pe care l-am avut la senioare în 1999 la campionatele mondiale de la Tianjin, a fost prima competiție la care am concurat împreună, pentru că până atunci o văzusem la televizor, fiind junioară, competițiile erau diverse, ea fiind mai mare ca vârstă decât mine și ca performanță și de asemenea atunci a fost într-adevăr un moment, n-aș putea spune că am comunicat cu ea foarte mult în perioada competițiilor, ci strictul necesar, sigur că vorbeam, dar în schimb am avut posibilitatea să ne cunoaștem mult mai bine după încheierea carierei competiționale. Am făcut o vizită și în Rusia, ne-am întâlnit cu campionii acolo și într-adevăr așa era, așa se impunea ea. Acum e destul de greu să judeci pe cineva care într-adevăr, exact cum spui, pare arogant. Tu ți imaginezi că niciodată nu schița niciun zâmbet și când se prezenta la arbitre, venea ridica o mână destul de supărată, după care și începea integralul, fără să, deși impresia artistică la noi contează foarte tare, sigur că avea momentele ei pe covorul de la sol când valorifica toată această expresivitate pe care o are, însă, într-adevăr, comunicarea era destul de scurtă și foarte apăsată, aș putea spune. Însă, spuneam că e greu să judeci pentru că fiecare își gestionează emoțiile așa cum simte. Unii sunt poate mult mai volubili și se descarcă de emoții, așa cum îmi place mie să cred că sunt eu, alții sunt mai ursuți și își văd o de treaba lor, fără să se... Deși era o tipă foarte emotivă. Mi-aduc aminte că atunci când urma să înceapă exercițiul la bârnă, întotdeauna era ca un leu în cușcă plimbându-se dintr-o parte în alta. Era și un aparat care i-a dus destul de multe bătăi de cap pentru finalele de individual compus, pentru că la paralele a fost întotdeauna regină și a făcut treaba foarte bine. La sol se impunea chiar dacă nu făcea o acrobatică foarte bună, dar avea expresivitate și școala de balet rusească se vedea și în coregrafiile lor, iar la sărituri cumva reușea de fiecare dată să mascheze, chiar dacă era o tipă mai longilină și era un pic mai greu să execute elemente de o dificultate foarte mare. Sesizez și în discursul tău, dar și în al fostelor gimnaste cu care am mai discutat. Vă construiți de foarte multe ori istorisirile și pe impresia artistică, pe naturalețe, atunci când vorbiți despre concursurile voastre. Cât era naturalețe și cât era poate puțin teatru atunci când știați că aveți masa de arbitraj în față, știați că trebuie să luați note foarte mari. Conta foarte mult cum te simțeai la acel moment sau era puțin și un rol parcă al unei actrițe? În primul rând, oamenii se bucură să vadă o sportivă care dansează pe covorul de la sol, nu o sportivă care se chinuie. Nimănui nu i-ar plăcea să vadă o gimnastă care face tot felul de grimase, care, aoleu, acum îi se întâmplă ceva, nu? Mai rău te-ar panica. Cumva acolo este spectacolul pentru noi. Toate aceste grimase sau elemente nereușite se întâmplă în sala de antrenament. Când am mers la concurs, acolo deja e spectacol și fiecare arată ce are mai bun. Iar impresia sau, să spunem, ușurința cu care tu reușești să execuți acele elemente care nu sunt simte deloc, este apreciată de public. Plus că e această parte, în coordonare dintre partea acrobatică și artistică în care trebuie să dansezi, să fii întotdeauna în piruete foarte destinsă, în tot felul de sărituri artistice. Asta înseamnă compoziția solului. Și cât ești de puternic pe partea acrobatică, dar și cât ești de grațios la partea artistică. Și cel care reușea să facă cel mai bine și să combine cel mai bine aceste două aspecte, reușea să obțină și medaliile valoroase la competiție. Tu ți alegeai melodiile? Era de fapt o discuție între coregrafi
și sportivi, dar în general el era într-adevăr adaptată după modul în care, sau după atitudinea sportivului. Poate o sportivă se mișca mult mai bine pe o melodie populară românească, alta pe una spaniolă, alta pe o melodie clasică și așa mai departe. Deci ținea foarte mult de profilul sportivei și apoi, sigur, mișcările, coregrafia erau făcute împreună și cu coregraful și cu sportiva să-i fie cât mai la îndemână și să le execute cu cât mai mare ușurință. Pentru că ți-am promis la începutul emisiunii că avem și o secțiune ruleta întrebărilor. Acum este momentul ca Andreea să ne răspundă unor întrebări pe repede înainte. Uite, ți-am pregătit mai multe întrebări într-un bol și în 60 de secunde tu trebuie să răspunzi la fiecare întrebare sau să vii imediat cu un feedback. Zamolodchikova, spunem câteva cuvinte despre ea. Elena Zamolodchikova este o sportivă din Rusia, câștigătoarea medaliei de aur în finala de la sărituri. M-am bucurat că am fost lângă ea, deși la sărituri nu eram neapărat o sportivă cu mari pretenții, însă am obținut medalia de argint. O sportivă foarte muncitoare, pot să-ți spun, chiar obedientă aș spune și foarte generoasă, atentă cumva la nevoile celorlalți, dar în primul rând foarte muncitoare. Extrag eu următorul. Te rog. Hai să vedem ce provocări. La Ciupercă, magazinul ce era? Magazinul Ciupercă era în primul rând la Onești, în orașul Onești, acolo la lotul de junioare, unde am petrecut câteva luni bune. Ce să zic, era locul în care eu cred că strategic și-a așezat omul respectiv magazinul acolo. Sunt convinsă că nu i-a mers rău niciodată și mai mult ca sigur și astăzi există magazinul. Era magazinul de la care noi ne aprovizionam. Atunci când vroiam ceva dulce și nu primeam, atunci când ne doream sau ce ne doream și cât ne doream, reușeam să ne facem dreptate singure. Ce să spun? Despre asta era vorba la Ciupercă. Extragi tu următor, încă două bilețele. Hai să vedem. Să vedem ce pică. Câte kilograme aveai în activitate și câte ai acum? La Jocurile Olimpice de la Sydney cântăream 37 de kilograme, iar astăzi am 45 și jumătate de kilograme și am mai crescut un pic. Cumva, cred că la momentul respectiv aveam la 1,52 m, 3, astăzi la 1,58 m. Deci, cumva, am rămas într-un echilibru cât de cât ok. Drept e că nu mai fac efortul pe care îl făceam în perioada în care eram sportivă, dar ca o fostă gimnastă e normal să-mi păstrez, nu? O oareșice ținută. Și încă un bilețel. Hai să vedem ce mai avem. Imaginează-ți, Deva, cu Instagram și Facebook în zilele când erai sportivă. Oh, da. Ce ai fi făcut? Provocare majoră. Știi că multă lume i-a blamat pe antrenor pentru faptul că, uite, le iau telefoanele, sunt ținute acolo, ca la nu știu unde, să nu mai repet alte istorii ce mai erau scrise. Tu știi cât de mult conta pentru noi să fim concentrate la ceea ce aveam de făcut? Ce însemna dacă eu aș fi stat cu telefonul toată noaptea, într-o vârstă în care eram adolescentă, poate să discut cu băieți, habar n-am, sau cu fete, nici nu contează despre ce vorbeam, dar să pierd timpul în loc să mă odihnesc. A doua zi să fiu nevoită să mă urc pe bârnă și să fac plicul 360 sau diverse integrale extrem de complexe, să mă accidentez sau să mă duc cu domnul Belu și să-i zic: domnul Belu, și n-am dormit prea bine astăzi noapte, că am avut oare și ce chestii de rezolvat la telefon, sunt destul de obosită și aș vrea să nu fac antrenament astăzi. Tu ai impresia că s-ar fi întâmplat să poți să obțin aceste medalii despre care povesteai și tu și spuneam și eu mai devreme? Niciodată. Niciodată. Și atunci e mult mai bine că lucrurile s-au întâmplat așa și sunt foarte recunoscătoare antrenorilor pentru că au avut atâta capacitate de a ne ține, chiar dacă ei erau uneori mai duri. Asta făcea ca noi, sportivele, să fim mult mai unite. Și chiar dacă știam, până la urmă, nu sunt de părere că trebuie să câștigi respectul impunându-ți-l cu forța, dar tu trebuie sau voi să vă gândiți că eram niște copii suficient de șmecheri, încât să ne extragem oricum de la ceea ce aveam de făcut. Ori acum aș fi tras linie și nu aș fi avut despre ce să povestesc, că Andru și nu ne-am fi întâlnit. Dar tot în acea perioadă, Andreea, aminteai mereu că puneai capul pe pernă și te gândeai seara la părinții tăi și la fratele tău, le simțeai lipsa, le duceai dorul. Erau momente în care parcă ți-ai fi dorit să pleci acasă la Bărlad, unde oraș în care și astăzi duci ștafeta gimnasticii mai departe, pentru că organizezi an de an un foarte frumos concurs de gimnastică. Cum reușeai să-ți abați gândul de la acel dor?
Despărțirea de părinți a fost dificilă. Noi am fost și suntem foarte uniți, chiar dacă tata nu mai este acum, dar am rămas o familie unită. Mi-a fost greu să mă desprind de ei, dar au fost întotdeauna alături de mine. Asta era și un motiv pentru care nu-mi doream să vină la competiții să mă vadă în sală, pentru că eram oricum cu emoțiile mele, știam că și părinții sunt foarte emotivi, oricum ai tendința, știi, de a te uita la cei dragi și nu-mi plăcea lucrul acesta. Spuneam tot timpul că și dacă nu se transmite la televizor, o să le povestesc eu. Deci cumva despărțirea a fost greoaie și mi-a fost într-adevăr dificil. Era una dintre marile provocări, să stau departe de ai mei. Aveam sigur posibilitatea ca ei să vină la Deva și în plus știam că oricum performanța sau perioada de performanță la gimnastică e destul de scurtă. Cât am? 3 ani, 4 ani, 5 ani, cât o vrea bunul Dumnezeu, hai să-i valorific la maxim, după care am timp să petrec sărbătorile, cum se întâmplă de altfel acum, mulțumesc lui Dumnezeu, cu familia, cu mama alături, cu fratele alături, cu copiii, cu soțul. Deci cred că fiecare etapă trebuie trăită la momentul respectiv, conștient fiind de ceea ce ai ca sarcină, să spunem între ghilimele, da? Ăsta e destinul. Hai să încerc să nu bat joc de această șansă pe care o am sau de un dar pe care Dumnezeu ți-l dă. Așa încât, chiar dacă mi-a fost greu, nu am niciun regret și au fost momente importante pe care, de exemplu, aș fi vrut să le petrec împreună cu tata, care nu mai este, dar asta a fost să fie. Mulțumesc lui Dumnezeu că s-au întâmplat lucrurile așa cum a fost și astăzi pot să mă bucur de toți cei dragi mie. Am amintit la începutul emisiunii despre momentul Sydney, un moment în care ai fost în centrul unui episod care ți-a lăsat și un gust amar, dar ulterior s-a întâmplat ca tu să vezi cât de mult te apreciază și te iubește lumea. Ești împăcată după atâta timp cu tot ceea ce s-a întâmplat acolo? Andru, vorbesc atât de mult despre acest subiect și oamenii, inclusiv astăzi, au fost Jocurile Olimpice de iarnă, cu un caz asemănător cu o minoră din Rusia la patinaj, depistată pozitiv. De la toate publicațiile și ziarele din străinătate și din România am fost întrebată despre, sigur, deși au impresia că erau asemănătoare cazurile doar pentru că era minore, fiecare caz trebuie tratat în mod diferit, că și are componența lui. Nu am absolut nicio frustrare în a vorbi despre asta, nu am greșit cu nimic, mi-am făcut treaba foarte bine. Cei mai mulți dintre oameni au înțeles lucrul acesta, ba mai mult mi-au fost alături și m-au susținut. Le-am câștigat cumva respectul și asta este lucrul cel mai de preț. Am învățat ce înseamnă solidaritatea, am învățat cât sunt de puternică de fapt și cum am reușit să mă ridic după o situație, poate că e mult spus dramatică, dar pe care eu am simțit-o în momentul acela fără ieșire. Mi se părea că nu puteam să am încredere în mine, mi se părea că să muncești o viață și să vină cineva să spună, doar pentru că ai avut lipsa de inspirație de a spune că te doare un pic capul și să pui un copil, da, un minor, care a cerut un medicament pentru durere de cap pentru că îi curgea nasul, deci un medicament pe care le ia toată lumea, lângă niște oameni sportivi care în mod intenționat încearcă să trișeze cu, nu știu, anabolizante, ce alte substanțe, să pui la același loc și tu ca și Comitetul Internațional Olimpic sau ca WADA sau ca Tribunal de Sport, ce o mai fi, să stai confortabil și mulțumit că ai luat această decizie, considerând că este una corectă, este de-a dreptul frustrant. Însă am preferat să nu mă lamentez, pentru că nu-mi place lucrul acesta. Ăsta a fost testul meu, pe care sper că am reușit să demonstrez că l-am trecut. M-am întors în sala de gimnastică. Și ai devenit triplă campioană mondială la Ghent. Ulterior, când ai fost vedeta acelei competiții. Glumind puțin, ai însă, ca urmare a ceea ce s-a întâmplat la Sydney, acasă o medalie de aur de la Asociația Bijutierilor, nu? Din România, cei care te-au așteptat pe Otopeni cu această surpriză. Ce s-a întâmplat cu ea? Când ți-au dăruit-o, ce ți-ai zis? A fost o festivitate micuță, să spunem, la momentul respectiv, dar primirea a fost una grandioasă, de care mi-aduc aminte cu mare bucurie și chiar dacă au trecut atât de mulți ani și privesc lucrurile cu o mai mare detașare, mi se pare absolut fantastic ce au putut să facă oamenii. A fost o campanie susținută de ProTV și s-a întâmplat peste tot în țară. Poate că la momentul acela nici nu mi-am dat seama cât de mult contează să văd atâta lume alături de mine, susținându-mă și înțelegându-mi cumva această nedreptate. Însă acum și ulterior, de fapt, asta a fost mulțumirea cea mai mare a cele 3 titluri mondiale pe care le-am obținut la campionatul mondial în 2001, m-am simțit liniștită. Faptul că am mulțumit oamenilor
că n-au avut degeaba încredere în mine, că nu și-au consumat timpul degeaba susținându-mă și ieșind în stradă să strige pentru această nedreptate care s-a întâmplat. Iar această medalie pe care am primit-o de la Patronatul Bijutierilor din România a venit tocmai să înlocuiască lipsa titlului olimpic pe care cei de la Comitetul Internațional Olimpic au considerat că trebuie să mi-l retragă. E o medalie pe care o păstrez cu mare bucurie și, așa cum ți-am povestit foarte puțin la început, e un proiect la care lucrez acum, în care sper să am posibilitatea ca toate aceste obiecte de care tu m-ai întrebat în câteva rânduri în interviul nostru de astăzi, să le pot expune pentru ca și oamenii să se poată bucura și să le poată revedea, pentru că au fost momente cheie pe parcursul vieții și a carierei mele. Suntem pe final de emisiune. Andreea, tu ai această cupă foarte frumoasă la bărlat. Ce simți că vine din urmă în gimnastica românească? Ai fost și președintele Federației, ai condus Fundația Olimpică Română, ești mereu în teritoriu, cum se spune în sport atunci când vine vorba de concursuri și de antrenamente. Andru, în primul rând, sunt un om căruia îi place să facă lucruri, nu doar să se facă, că face lucruri. Motiv pentru care îmi doresc ca în fiecare proiect în care mă implic să reușesc să las ceva în urma mea. Această ediție a Cupei de Gimnastică poartă numărul 10, Cupa de Gimnastică Andreea Răducan, și este modul meu de a-mi arăta recunoștința pentru orașul în care m-am născut, pentru clubul în care am făcut primii pași către înalta performanță, dar și pentru copiii care practică gimnastica și pentru gimnastică în general. Sportul acesta mi-a adus multă satisfacție, multă bucurie, multă împlinire, încât nu este zi în care să nu privesc cu recunoștință pentru tot ceea ce am reușit să trăiesc. Nu știu ce altă carieră aș fi putut să fac și să am aceeași împlinire, aceeași mulțumire ca atunci când o sală întreagă se ridică în picioare să asculte imnul țării tale pentru o performanță pe care tu ai obținut-o. Nu poți să nu conștientizezi că nu e puțin lucru și încerc să-mi arăt recunoștința făcând lucruri pentru ceilalți, pentru cei care sunt dispuși și deschiși să le primească. Cu mare drag fac asta. O ultimă întrebare, Andreea. Copiii tăi ce sport vor face? Te-ai gândit alături de soțul tău spre ce îi vei îndruma? Tu știi că noi suntem amândoi pasionați de sport și nici nu găsesc o educație mai bună decât aceea prin sport, motiv pentru care, sigur, nu știu dacă vor ajunge să practice sport de performanță. Amira deja a început să joace tenis pentru că îi place. Amândoi au mers în sala și merg în sala de gimnastică în mod constant. Deocamdată doar ne jucăm. Andrei este mai mic, la 2 ani și 7 luni, și cel mai mult, evident, îi place îngroapa cu bureții. Așa că o să vedem pe parcurs, dar cu siguranță vor practica sport. Amira deja schiază pentru că e un pic mai mare. Așteptăm așa fiecare etapă, o îmbrățișăm cu provocările ei și suntem alături de copii să-și aleagă cu adevărat ceea ce vor dori să facă în viață. Andreea, ca de fiecare dată timpul a zburat extrem de repede te-am alături la emisiune. Îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat invitația mea de a fi prezentă aici la poveștile sport.ro. Îți urez mult succes în tot ceea ce faci pentru sportul românesc, nu numai pentru gimnastică, și te mai așteptăm aici la poveștile sport.ro. Aceasta a fost emisiunea noastră pentru astăzi. Am descoperit sau am redescoperit câteva fragmente din povestea senzațională de viață a Andreei Răducan, o sportivă care a făcut un PR senzațional sportului românesc pe toate meridianele lumii. Vă așteptăm și săptămâna viitoare tot aici pe sport.ro, pe Pro Arena și pe voio.ro cu noi și noi povești despre marii campioni ai României.